Bună, dragilor! Bun venit în Kovaci Gabriel Game Zone! De această dată am să vă încep jocurile Rome Total War, versiunea originală în limba engleză, dar comentat de mine în limba română. Deci, jocurile strategice Rome Total War. Cel găsiți și pe Steam și pe torrente, pe piratate. Eu îl joc acum pe Steam. Deci se poate juca și singur, pe multiplayer nu știu, n-am încercat încă. Este online battles și LAN battles. Load game aici încă n-am nimic, acum încep de-abia jocul. Aici n-are rost să fac nimic, încă că nu e nimica. Nici aici nu este nimic. Vă arăt opțiunile, setările mele video. Așa sunt puse setările mele video la acest joc. Setările audio, setările de butoane, de cameră setări. Și acum vă arăt cine a făcut jocul.
Deci atâta. Single player. Aici aveți tutorial, prologiu, jocul, jocuri, lupte istorice, puteți să vă jucați, să vă alegeți, să vă faceți jocuri personale de lupte. La Quick Battle pornește un joc de luptă, nu-l pun și acum vă arăt tutorialul. The year is 329 BC. Italy. Warring city-states vie for power and superiority over their neighbors. The Senate and people of Rome control the Latin states, but enemies surround them. The Republic stands at a crossroads in history. Romans, senators, friends. Latium is firmly under the rule of the Senate and people of Rome. The Latin people are now one. Not since noble Brutus drove out the last king have we known such a glorious day. But now, my friends, in this hour of glory, we must be on our guard. To the south, treacherous Greeks and Samnites block our trade. Tarquinii groans beneath the tyrant's heel. That tyrant threatens Rome. Will we abandon Tarquinii? And now barbarians raid from the north, burning and pillaging Roman lands. Shall we let danger fester and grow? Or will we act as Romans, with courage and dignity? Remember, we are the sons of Mars! As Senate leader, I call upon tribunes Gaius Julius and Decius Brutus to smash the Gauls and relieve Tarquinii. All those in favor say aye! Deci jocul începe de la 329 înaintea erei noastre, în antichitate. I am Victoria, your advisor. I will be your guide through the world of Rome Total War. Asta e Follow my indicatoarea. instructions and you will learn everything you need Arată că to ce să continue. fac. Left click the dismiss button on this. Unde e roșu, acolo să apăs. This is the area around Rome. This is Rome, the Acum eternal mă city of the arată Sand aici să Hills, apăs. home of the Senate and the people Dar of Rome. ascultăm pe la At this stage capete there is zic. no empire, just Rome, with the Senate ruling and a few great families such as yours vying for power. You play the Julii, one of Rome's great families. At this stage, this is your only army, and you own no cities. Your mission is to assist the Senate in extending the power of Rome. Later, much later, you may have ambitions to take control from the Senate and become emperor. Apăsăm pe ăsta care An e army of roșu. Gauls is approaching from the north, and the Senate Nu have sent prea an army înțeleg pe under limba Captain engleză Decius ce to vrea să intercept zică them. ca He has să requested your înțeleg assistance. ce Normally explică, each dar eu faction makes its încerc moves in să turn, but fac I'll ce move se your army poate for you to aici. get us to the battle. Ia să vedem, putem merge. Da, merge singur. Battle is about to commence. Get ready to defend Rome from the barbarian horde.
obey, General. I am Marcus, trusted centurion and military advisor to your Asta este family. general. I will watch your actions on the battlefield and show you how to command magnificent armies and crush your enemies for the glory of Rome. Now, let's take a look at the battlefield. As you enter a battlefield, your view starts by facing to the north with armies deploying according to the locations they occupied on the campaign map. Your army joined the battle from east of the river, so it starts here. The Senate army joined battle from the southwest of the bridge, so it starts here. The invading Gaul army started in the northwest, so it starts here. The Gauls are beginning an attack. Let's take a closer look at the action. This is the acting commander of the Senate's legions, Captain Decius. He's a junior member of the Senate's faction. Remember, the strength of a Roman army lies in its disciplined legions. They are the envy of the civilized world. Acum ne întoarcem la oile noastre, la trupa noastră. Barbarian armies rely on brute force, strength of will, Ăștia and an sunt galii all-out pe charge care îi to batter atacăm. their enemies into submission. Once broken, they are easily crushed. The Senate has promised a reward to the soldiers who bring them the head of the Gaulish warlord, Dumnorix. Acum mă duc la oile mele să văd dacă pot să merg la a mei. It looks like neither army has summoned the will to engage just yet. Skirmishing could go on for a while. This is a good chance to show you how easy it is to command armies like these. This is your general, Gaius Julius, your faction leader on the campaign map and commander in the field. He is the most important unit. His wisdom and courage give both strength and morale to the soldiers around him. Use him wisely, and victory is certain. You can rotate your camera view by pushing your mouse cursor to the edges of the screen. Ăștia Or sunt hold soldații down mei. left click on the ground and use your left or right Am cursor o keys to armată, rotate un around the arcaș și un cursor. general Your aici. cursor keys move the camera Trupa left, asta. right, forwards and backwards. Try this now. That was the basics of camera movement. Tips for the future. You can use the mouse wheel or asterisk and forward slash to change the camera angle. Nu prea The little înțeleg ce mouse zice, button dar zooms you in and out vă of the las pe action. voi, că voi poate Use plus and înțelegeți. minus to change the camera view. To continue, left click on the advisor. To select your general's cavalry unit, left click on the unit card or left click on the actual unit. If you can't see your unit, double left click on the unit card to move your view to that unit. When you're ready, right-click on the area of the Să iată battlefield mi arată indicated. unde să mă duc. While a selected unit is moving, you can use the movement toggle button to change your unit's speed. Aici trebuie să intru cu ei. You might want the camera to Cu follow dublu a select. click. Dacă pot, da, se poate.
double left-click on the unit card indicated. These triarii are elite Roman spearmen. They are the backbone of a Roman army. Cu ăsta săgeata mea arată în ce direcție sunt. Aici soldații. Pe ăștia duc tot acolo. Încerc și arcașii să duc acolo dacă pot. Ia să vedem. Arcași încă nu. Nu știu ce trebuie să fac cu ăștia. Că aici la pod. Pe general îi duc aici în spate. Ăștia duc aici la pod. Iar pe general aici în spatele lor. Înseamnă pregătit la atac. Nu știu ce toată lumea arată că trebuie să fac cu ăștia, că n-am înțeles ce a zis. Ca și văd că nu mă lasă să iau. Cu ăștia atac. Dar cu ăștia vin după ei.
attracted the attention of the enemy cavalry, and they're coming this way. The barbarians have noticed that we are moving to the bridge. Archers are vulnerable to cavalry attacks. Protect them by moving your Triarii spearmen in front of them. To be safe, use double right-click to charge your Triarii to the indicated point. A useful tip. Double right-click can also be used to make your troops charge the enemy. Sending archers against us. Pot să fac și Select cu your foc archers by arcași left-clicking aici. on them or their unit Tragă. card. Now, right-click to attack the indicated enemy archer unit. Make sure you don't march your own archers into any hand-to-hand. Make sure you don't let your troops chase fleeing enemy units unless all enemy units on the battlefield are routing. It will just tire your troops and leave your other forces vulnerable. Acum tragem cu foc, că sunt mai departe de soldații mei. Dacă întrerup soldații mei, îi ducem înapoi. Always remember, archers are vulnerable to cavalry attacks. Cu ăștia atacăm pe aia cu foc. Fără foc, că intră și soldații mei acolo. Now get across that river and kill the remaining enemy. With multiple units, it can be a good idea to select them all at once when giving them orders. Units acting together can be more effective than on their own. Use Control A to select all your units. You can use the return key to deselect units. Trecem podul. Și mă ascultăm ce zice asta. Nu mai zice nimic. The game is now paused. You can do this at any time during a battle by clicking on the pause button or by pressing P Aici mă arată că on your pot să facă keyboard. mai While repede paused, să you meargă. can still move the camera and give units your orders. You can use the game speed buttons next to the pause button if there is a lull in the fighting or you want to speed up a battle you are winning. Don't use them in this battle or you will miss important information. Remember, to continue, you must left-click on the play button. Now that you're ready to attack the enemy, move your Triarii spearmen to the left flank of the enemy. Use your archers and general as close support. When crossing a bridge in battle, it is best for units to cross as fast as they can. Troops can be vulnerable to enemy attack during a crossing. Punem la normal acum. The barbarians have started a full-scale attack. Hurry. Aici arată cu săgeată să mă duc încolo. When moving troops around on the battlefield, it is a good idea to walk them unless they are either mounted or close to the enemy. Îl ducem pe ăștia mai în față. Dăm viteză mai mare.
general is running away. This is no way for a leader to behave, but in battle, it's beyond belief. Cred că am câștigat lupta după cum că fug. Am câștigat lupta. Aliat, bineînțeles, cu romanii din Roma. Now you've learnt the basics of the battlefield, I'm going to show you how to play on the campaign map. Battles last just a day, but building an empire takes time. On the campaign map, time is divided into turns, each lasting 6 months. If you look at your army, you will see that the Senate has rewarded you with some military units. These will go some way to helping you expand your power. You have also received a special payment to help pay for the campaign you have just fought. The controls on the campaign map are similar to the battlefield. Left-click selects things, and right-click moves them. If you want to look around the map, use the up, down, left and right cursor keys, or just push your mouse cursor to the edges of the screen. Try it. Onward. Double-clicking on most things opens up a scroll with more details. The first time you see any scroll, I'll tell you what it's all about. Putem But if face you forget, you can always click on the aici. question mark in the top right of the scroll. Don't do this now, as I have some more important things to tell you. You have selected your army. You'll notice that as soon as you do this, the panel at the bottom of the screen fills with unit cards. Your general, Gaius Julius, gets a card of his own for him and his bodyguard. Use right-click to move all your units to the edge of the green movement area. Try moving where the arrow is pointing. The edge of the green area is the furthest point you can move to from your current position in one turn. Selecting an area beyond this will require more than one turn of movement. Remember, when moving your armies around the map, it is best to do so in force. Moving your forces around in very small armies or as individual units leaves them very vulnerable to attack. Keep your units grouped together. The panel at the bottom of the screen gives details on whatever you have selected and has buttons that bring up a variety of scrolls. You may also have noticed that when you hold the mouse pointer over things, a handy tooltip pops up telling you what it is. You can look at these later by yourself in more detail, but for now, I'll explain what each button does. This is your overview of the world. It allows you to see territories owned by factions you have contact with at a glance. It also shows your own territories. At present, there is little to show, but I'm confident it will get busy later on. This displays your currently selected character or settlement. From here, you can cycle through all your characters, armies, and settlements with the arrows to the Aici side. arată. Open an information scroll for a selected character or settlement by double left-clicking on the related item on the campaign map. Imperator! Imperator! Controlling a faction requires more than just a strong sword arm and a treasury full of cash. Aici mă From arată here, you can examine the state of toate. your faction, keep track of your heirs, and make policy decisions. Senatul. If you open this scroll, you can use the tabs you will see at the top to examine Cine information about sunt the Senate, dușmanii și diplomacy, your aliații financial status, and other tuturor faction information. nacilor. Deci, aliații mei sunt romanii și dușmanii mei sunt galii, grecii și rebelii. This shows the current season and lets you know if you are going to be Aici fighting in arată summer banii. or winter. This is important when you are fighting in the frozen north or in the arid deserts where bad weather can win or lose a battle. Banii mei sunt This is the 3070 end până turn. acum.
When you decide you have completed all your actions Acum for a mă turn, you arată can că click on trebuie this să to dau advance the game. timpul. You have already moved your army, so now would be a good time to end the turn. Trebuie să dau pe timp. It is now a new campaign turn. You will see that the money in your treasury is going down. In fact, you are borrowing from moneylenders. This is because you are paying wages to your army but have no income. You will need to capture a settlement to give you an income. Money is essential to build settlements or troops. The circle button on the control panel is where you can see a summary of your empire's income and expenditure for the turn. Aici nu știu, At the moment, you have no empire, so there's not much to see there, other than the ongoing expense of maintaining your army. Bun. From time to time, you will see a small picture slide down the left side of your screen. These are messages detailing important events that have occurred. It is important to read them as and when they appear. You can left-click on a message to open it. Right-click will dismiss it. You might notice a button in the bottom left corner of these scrolls. This will focus your view on the subject of the message. The Senate mission to capture Tarquinii gives you a chance to earn a reward from the Senate and to gain a settlement which will give you an income. It's the first step towards building an empire and should solve your money problem. To attack or siege a settlement, left-click on the army you want to attack with, and then right-click on the target settlement. Depending on how far you are from Tarquinii, it may take you more than one turn to get there. If you can't get there in one turn, hit end turn after you have moved, and repeat until you have reached your target. Attack! This scroll contains your options for besieging enemy settlements. Left-click on Show Me Nu How te for further mașinărie, că am details. catapult, pot să fac și mașinărie aici, dar pentru aia trebuie să aștept o rundă. Atac direct, că se poate ataca și direct. Fac lupta automat, se poate și direct să dirigez lupta, dar am dirijat lupta până acum, data trecută, acum îl fac automat. Și se poate renunța. Îl fac automat. View the results of Am this battle in câștigat. detail by clicking on the Battle Statistics button in the bottom left-hand corner of this scroll. Click on the tick button to continue your campaign. Zice să ocup sau să distrug populația. Îl ocup. Now would be a good time to learn how to control the development of your settlements. Acum mă By arată așa. selecting and constructing the correct buildings, you can Să attract more people to construiesc. attacks, create a bigger pool of Construiesc recruits, prima dată and gain un access to better units. Left-click on the construction button to begin building improvements gard. in this settlement. De reparat, reparăm ce am distrus. To keep this settlement safe and to support your troops, you need to improve Tarquinii's public Reparăm order and soldații income. To do și this, you facem must un one, soldat din ăsta. La construction, aici vă arăt eu. Aici, la verde este că-s bucuros, că duci ce bine oamenii. Văd că și la maxim tot bine. Ridicăm taxa la maxim, că este bine. Dar dacă cumva se schimbă fața, mai trebuie coborât. This is the button you click for recruiting armies. No faction can survive without armies, and this is where you build them. You need to have the money Am and the făcut. Hai că mă population to fac și un recruit from. diplomat. This button becomes the mercenary hire button when you have an army outside of a settlement. Mercenaries are expensive, but can be useful in emergencies when troops are needed immediately. Cam atât deocamdată din prologul, din tutorial. Nu știu cât mai durează și nu mai joc mai departe. Cred că ați învățat destul până acum. Trecem la capitolul Left-click on meu. graphics options to add or remove graphical Uno. effects and change the resolution. Single player, Imperial Campaign. Aici punem no advice. Aici punem easy,
că la mine și pe easy este ca la alții pe hard. Degeaba se laudă americane pe YouTube că ei câștigă pe hard. La mine și pe easy dirijat jocul de americani ca să fie greu ca la hard. Ce o să observați asta pe parcursul jocului. Îl joc pe easy. Arcade, short, cu romanii roșii și îi dăm drumul la joc. Gods. I hate ghouls. My grandfather hated them too, even before they put out his eyes. Did you think I'd be out here on the frontier without good reason? Yes, Rome needs a strong frontier. No, Rome doesn't need unwashed barbarians at her gates. So, that's why I'm here, the leader of the Julii, to bring Roman order to stinking Gauls. Revenge? That'd be good too. This war against the Gauls won't last long. And when it's done, I've got plans. This is all about power. Power in Rome. Going down that road means dealing with all my rivals. The Senate, the Greeks, those Carthaginian elephant riders, the Scipii and the Brutii families too. After all, the man who controls Rome rules the world. And one day, I will be emperor. Deci jocul începe de la anul 270 înaintea erei noastre în antichitate. Deci, doamnelor și domnilor, jocul Rome Total War, capitolul meu 1, jucat de mine Kovaci Gabriel, jucat și comentat de mine, Kovaci Gabriel. Mai întâi vă arăt cășile, cum arată. Asta e capitala. Aici în centru circulă oamenii. Ia să vedeți oamenii cum circulă pe străzi. În pace în timpul ăla. Liniștiți, nu ca pe vremurile noastre. Deci așa arată acum pe la început capitala. Trecem la celălalt oraș. Asta e un oraș. Nu-i capitala, dar este mai frumos ca capitala. Și aici circulă oamenii în centru.
Este și o piscină aici cu o statuie de zeu, cu braz. Asta capitala n-are, prin asta e mai frumos. Încă nu-i cetate și asta din lemn încă îngăduit. Așa e pe la început. Acum trecem la joc. Acum vă arăt soldații de la început. Deci ăștia sunt muncitorii care cei mai stau și au doar cuțit. Asta este. Atac doar unul și restul scrie aici. După ei urmează sulițașii. Ăștia atac 3, dar tot slabi încă. După care vin strămoșii legionarilor. Ăștia sunt mai puternici deja. Ăștia au atac 7. Vapoare de mai primitive încă de pe la început. Ăsta e agentul de diplomație. La general nu arată decât ce are înăuntru. Aici sunt sulițași și un general. Acum vă arăt pe ăștialalți. Ăștialalți deja sunt legionari, strămoși de legionari mai puternici, cu inimă căliți în luptă. Ăștia au atac 8 deja. Ăștia sunt armată, căliți în luptă, căs cu inimă deja. Ăștia sunt mai puternici, cei mai puternici până acum. Și arcașii tot cu inimă, căliți în luptă. Ăștia sunt aruncători de suliță, căliți în luptă deja cu inimă. Acum să vă dovedesc că nu e așa ușor jocul cum zice că e easy. Uitați aici, tratez cu agentul pe la începutul jocului deja cu cel mai slab sat ca să mi se vândă și nu am destui bani ca să-l cumpăr. Nu sunt de acord. Pentru acesta trebuie să-i atac. Cu agentul merg deocamdată aici. Pe ăștia îi unesc ca să cuceresc acea casă forțat, că nu mi s-a predat. Deci, doamnelor și domnilor, una să vă fie clar. Eu luptele am să vi le fac automatic în acest joc, că acest joc vi joc pentru strategie. Doar la luptele la care sunt neapărat obligat ca să le lupt manual, pe alea o să le lupt manual. Restul luptelor o să le fac automat, că jocul este foarte lung și n-am timp să pierd cu fiecare luptă din joc. Deci pot să-i atac în augar direct, fără mașinărie de război și pe automat.
Se poate ocupa, se poate sclava și se poate extermina populația. Ei, pentru că e slab și mic, încă îi ocup ca să avem populație. Acum, reglăm taxa. Facem o casă prima dată aici. Reglăm taxa. E verde. La soldați să fac încă nu pot nimic până când nu iasă casa aia. Punem taxa mai mare, hai. La very high e galben deja, e palid. Dar trebuie să facem palid ca să avem, că nu prea avem bani. La albastru deja e pericol de răscoală și la roșu deja răscoală. Deci palid mai este acceptabil. Când o să joc jocul cu adăugare de bani, o să-l fac verde, să fie toți fericiți, dar așa fiindcă nu prea am bani, trebuie să fac și palid. Aici construim prima dată un gard, care cu pământ facem un vapor și mărim taxa la very high. Aici facem prima dată un port ca să avem ieșire și ca să avem ieșire la mare cu vapoare și pe partea asta și ca echipament facem încă un solițaș. Ridicăm taxa la very high. Spionul, ăsta e spionul. Le arăt și pe ăsta. Ăsta e spion. Pe ăsta îl ducem aici la gal de la început, deja să spioneze aici terenul până când ne extindem. Pe la început deja. Și cu asta este totul reglat, salvăm jocul, save, îi dăm un nume, Augustus și salvăm. Deci la fiecare rundă înainte de ce dați la trecere de tip salvat jocul în caz ce iasă ceva rău, ca să puteți să lua lupta să iasă bine. Gale tratează cu mine, zice Traderix, deci afaceri bune. Accept și mai ofer și mai adaug pe lângă asta și în schimb îi ofer și eu harta și cer și de la ei harta în schimb. Pentru începutul afacerilor. Acceptă și totul e bine. Acum avem aici așa verzi, ăștia galii. Avem harta galilor acum. Na. Aici ieșim cu soldații în vapor. Luăm și un general. Băgăm și agentul. Băgăm și un solițaș în vapor. Și doi legionari. Aici mai facem încă un legionar.
Iar aici facem un agent. Mai durează o rundă până când se face portul și după aia facem vapoare ca să ieșim și pe aici. E albastru pericol de răscoală, coborâm taxa. La hai. Bun. Aici casa s-a făcut, facem un gard și facem niște muncitori. Salvăm jocul și dăm drumul la timp. Pe ăștia punem în vapor și pe legionarii ăștia la fel în vapor. Deci, doamnelor și domnilor, se știe că până în final însuși romanii o să fie cei mai periculoși pentru noi. Deci trebuie să ne gândim de la începutul jocului la strategie de a încolți romanii ca să nu se extindă prea tare până când ajungem la ei. Deci, pe aici prima atacăm Cartagina ca să nu se extindă romanii albaștri pe aici. Iar pe dincoace, după ce o să avem vapoare și soldați, o să atacăm pe aici Grecia să nu se extindă romanii verzi încoace. Și ne extindem pe aici ca să-i încolțim. Deci pornim acum deocamdată spre Cartagina. Aici facem o casă de sulițaș. Muncitor nu mai avem nevoie că slab și cum ajunge pentru a ține echilibru în oraș. Aici facem o casă de antrenat aruncător de suliță și facem încă un legionar. Iar aici facem un legionar și facem 3 vapoare. Aici putem urca taxa, salvăm jocul și dăm drumul la timp. Na. Pe spionul ducem aici, să spioneze casa asta. Vaporul ăsta îl ducem aici. Aici putem face și mercenar. Cu agentul tratăm prima dată cu cartaginezii să le luăm harta. Îi păcălim prima dată, zicem că afaceri bune, hartă și hartă ca să le avem hartă și după aia atacăm. Îi dăm și bani, tribut nu cere, îi dăm, dar avem harta măcar. După care îi atacăm. Vaporul duce mai aproape un pic. Ne uităm peste tot la căști, aici very high bun, taxa, soldații
casa e bună, soldații sunt buni. Aici facem un legionar. Pe legionarul ăsta îl ducem dincoace în casa asta să fie apărat de gali. E galben, nu putem mări taxa și aici e galben, tot nu putem mări taxa, de taxele sunt la maxim. Salvăm jocul și dăm drumul la timp. Îi atacăm pe cartaginezi. Naugard, îi putem ataca direct, automat. Ocupăm. Și acum scoatem. Mercenarii scoatem la luptă totdeauna, ne ducem în casă. Pe generalul și pe un legionar lăsăm aici, în casa asta. Și ne băgăm în vapor. Ne îndreptăm dincoace spre Cartagina asta. Agentul îl lăsăm aici. Construim un gard. Ridicăm taxa. Și facem un muncitor. Dincoace facem încă un legionar. Aici se face încă un vapor, după aia începem să facem legionar, că mai o rundă durează să se facă legionar. E galben, galben. Aici construim un drum mai lung, facem un sulițaș, taxa e very high, bun, totul e bine, salvăm. Și dăm drumul la timp. E un atac de vapoare, îl facem normal, automat, că nici așa altcumva nu este cum să faci. De asta trebuia 3 vapoare, ca să nu băgăm vapoarele în pericol să pierdem soldați. Yes, Captain! Splitting the troops! All ashore! Moves depleted, sir! Orders, joining the fleet, sir! Fleet ready! Set sail! Aici facem o casă de sulițaș. Taxa nu putem mări că e galben. Aici facem un câmp de arat. Soldați nu ne mai trebuie că avem de tață de ale și nu se poate face. Very high, bun. Aici facem
o casă de antrenat câini și călăreți. Mai facem încă un legionar, cu tot că avem anuncător de suliță. Taxa la veli, hai bine. Aici facem un gard și facem un legionar. Taxa-i vede, hai bine. Salvăm jocul. Dăm drumul la tine. Atacăm casa. Asta e gărduit, trebuie să facem un aparat de luptă, de spad gard, de luptă, asta durează o rundă iarăși. Aici ai casa. Ăla. Na. Acum vă arăt căștile cucerite cum arată. Deci casa asta arată acum la început. Așa. Deci cu garde lemn ce am făcut eu. Are o piscină în casă și unul cu statuie frumușel. Deci ca de început merge. Hai să ieșim de aici. Și acum vă arăt casa asta. Asta deja în stil cartaginez cu bombat. E drăguț, e mai frumos ca cel roman, ca stilul roman. Dar nu sunt așa de puternici ca roman. Aici sunt oamenii care se plimbă. Așa arată casa cartaginează, cea mai prăpădită casă cartaginează. Putem mări taxa la verde, hai că a fost verde deja, e galben, acum e bine. Aici trebuie așteptat. Da? Aici soldați nu mai trebuie. Aici avem 3 regionali, facem și un aruncător de sulițe. Iar aici facem un legionar. Taxa e very high. Very high. Și very high. Totul este bine.
salvăm jocul. Augustus. Și dăm drumul la timp. Mă atacă și din spate, din două părți, dar oricum câștig. Că-s mai puternic. Acum ocupăm casa. Avem deja un aparat de spalzit. Atacăm. Pe automat. Și aici esclavăm, că ăștia sunt mulți deja. Uitați aici, e roșu. Îi băgăm în sclavie. Reparăm. Facem o casă de făcut strămoși de legionari. Și facem un muncitor. Dacă să lăsăm așa că e galben. Și acum vă arăt cum arată casa asta. Deci casa asta e un pic mai mărișoară deja ca alaltă. Uitați aici are și așa ceva. Pe insula asta. Tot așa bombat. Aici în centru merg oamenii. Da, așa arată. Armata n-am făcut nouă decât că avem mercenari și vă arăt acum și puterea mercenarilor. Deci asta e deja cu inimă, e mercenar călit deja. Asta e un grec cu suliță lungă. Și ăsta iarăși călit cu inimă. Este un aruncător de suliță. Reglăm totul. Facem și o biserică. Aici facem de lui Bacchus, că e insulă, de-al zeului Dionysus, de-al băuturii și distracției. Recupament, sulițaș, nu avem că facem un sulițaș și taxa la very high. E bine. Aici facem un trader, că din asta încă nu avem. Avem și sulițaș și muncitor. Nu ne trebuie taxa la very high. Bun. Aici facem un câmp de arat și încă un legionar. Taxa e very high, bun. Și din coace facem încă un legionar. Până când se fac câini și cai. Taxa e very high. Very high. Acum vă arăt lumea cine ce
război are și ce pace are. Deci ăștia roșii, ăștia suntem noi. Noi avem ca aliați romanii și ca inamici cartaginezii și rebelii. Romanii verzi au romanii și cartaginezii și grecii ca inamici, iar romanii albaștri au romanii ca aliați și cartaginezii și grecii ca inamici. Iar romanii, în special Cartagina și Grecia. Macedonia n-are război, Egiptul n-are război, Seleucidul n-are război, Cartagina n-are niciun aliat și are toată Roma împreună cu Numidia în război contra lor. Partea n-are încă război, Pontus încă n-are război, Galia încă n-are război, Germania se luptă cu Britania, Britania se luptă cu Germania, Armenia n-are război, Dacia n-are război, Grecia are război cu romanii. Ceilalți, în afară de mine deocamdată, Numidia are Cartagina ca război, Sicea n-are niciun război, Spania n-are niciun război și Dacia n-are niciun război. Ei, cam atâta deocamdată din capitolul meu 1. Deci asta a fost jocul Rome Total War. Salvăm Augustus. Îi mai dăm încă o salvare de Gabi. La fiecare capitol câte un Gabi. Și ieșim din joc. Deci, doamnelor și domnilor, ăsta a fost jocul Rome Total War, varianta originală în limba engleză, dar comentată în limba română de mine, Kovaci Gabriel, și jucat de mine, Kovaci Gabriel, cu capitolul meu 1. Introducerea, tutorialul și capitolul meu 1. Vă mulțumesc pentru vizionare, vă doresc toate cele bune și numai bine.